eu acum sunt acasă în București, eu o să vin în Chișinău, eu vreau să eu o să dau în judecată și la poliție proprietarul restaurantului, restaurantul, ca să ceară toate camerele, pentru că voi mie n-a să-mi închideți gura. Eu știu ce e Republica Moldova și eu știu că noi avem un președinte bun, eu știu că noi avem poliție care lucrează bine și corect și eu nu o să mă las călcată în picioare de niște mincinoși ca voi, care falsa asta spune că au primit cadouri prin șantaj. Și toate lunile astea m-au făcut pe mine nebună și acum, peste atâtea luni, au apărut să spună: da, eu mă cunosc cu băiatul ăla, da, familia mea este într-un caz penal, dar eu nu sunt de vină. Da, și în America la băiatul și ăla tot ai fost din greșeală. Și contul meu de Instagram tot l-ai închis din greșeală. O săptămână de zile mi-ai închis contul în memoriale când eram mică, fix în ziua când te-am întrecut, fix în ziua când avem mai multe like-uri și abonați ca tine și avem mai mulți oameni pe Instagram, fix în ziua ce ne-ai închis contul. Asta, în general, e poveste veche. Pe mine nu mă mai interesează de chestia asta. Dar restaurantul și chelnerul care a dat mărturii false, voia să răspundeți pentru asta. Și nu numai în fața poliției și în fața lui Dumnezeu. Pentru că eu n-am vrut nimic. Eu am vrut numai să fie dreptate.